Salut prieteni și bun venit alături de noi pe canalul Divergent. Astăzi vă vom prezenta un subiect de actualitate, unul care arde și impune o anumită gândire și atitudine. Subiectul se numește Narațiunea dioxid de carbon, adevărul despre net zero, o altă agendă diabolică globalistă. Text preluat și adaptat. Net zero. Ce anume înseamnă? Știe cineva? Cine o fi inventat acest slogan? Net zero este o agendă diabolică pe care din nou elitele globaliste ne-o vinde drept soluție salvatoare. Puse împreună, aceste două cuvinte nu au de fapt nicio semnificație. Net este utilizat de obicei ca o formă prescurtată de la netto, netto bruto, un termen utilizat în contabilitate care descrie o sumă de bani rămasă după ce au fost deduse taxele sau cheltuielile. Deci, ce ar putea însemna net zero? Că nu va mai rămâne nimic după ce se va atinge nivelul zero de carbon? Termenul pare a fi o imitație, fără îndoială pe bună dreptate, a termenului ales pentru a descrie gaura întunecată din pământ, lăsată în urma devastării de la 11 septembrie 2001, Ground Zero. Priviți situația în felul următor. Prin reducerea dioxidului de carbon la zero carbon, toate plantele care depind de acest gaz natural pentru a se dezvolta vor muri. Prin extensie, toți oamenii și animalele care depind de oxigenul pe care plantele îl produc, prin transformarea dioxidului de carbon în oxigen, vor muri și ele. Biologia de bază arată că așa se petrece. Așadar, ceea ce par să sugereze inventatorii conceptului net zero ar fi că obiectivul este de a se pune capăt întregii vieți vegetale, animale și umane până în 2050. Sau am înțeles eu ceva greșit? Au renunțat ei în liniște la dioxid de carbon ca fiind personajul malefic al ultimelor 3 decenii și încearcă acum să facă din simplu carbon sursa tuturor problemelor noastre? La urma urmei, aceasta este ceea ce au făcut prin modificarea pe furiș a încălzirii globale în schimbări climatice acum câteva decenii. O manevră clasică a specialiștilor cabalei. Haideți să examinăm istoria puțin mai atent. Forumul Economic Mondial, World Economic Foundation, acționează în calitate de actor principal al proiectului cunoscut sub numele de Stop Global Warming, Stop încălzirii globale, un proiect care afirmă că o formă mortală de încălzire antropogenă este cauzată de arderea combustibililor fosili și că, prin urmare, este necesar să se renunțe complet la toți combustibilii fosili până în 2050. Dar o mică cercetare elementară arată că ceea ce se vede ieșind din coșurile de fum ale fabricilor în fotografiile omniprezente din mass media nu este dioxid de carbon. Este vorba în principal de vapor de apă plus oxizi de azot, monoxid de carbon, metan și diverse forme de particule, dioxid de carbon nociv formând mai puțin de 5% din aceste emisii. Acest aspect se coroborează cu testele științifice efectuate cu privire la compoziția atmosferei superioare, care au constatat că dioxidul de carbon produs de om are o contribuție de doar 0,04% peste dioxidul atmosferic natural. Așadar, ceea ce fac autorii conceptului net zero este să ia o componentă esențială a naturii, fără de care nici noi, nici plantele nu ar putea supraviețui, și să o prefacă într-un demon responsabil de provocarea unor schimbări catastrofale ale climei mondiale. Aceasta este, desigur, o concluzie scandaloasă, dar ar fi normal oare ca scandalul să-i anuleze logica? Să fie oare posibil ca toți cei 2000 de oameni de știință angajați de Comisia Internațională privind schimbările climatice să nu fi reușit să obțină o notă de trecere la biologie în școala secundară și apoi să fi devenit experți emeriți în domeniul schimbărilor climatice? Adevărul este că net zero ne spune că noi, oamenii, vom fi eliminați împreună cu flora și fauna planetei, în timp ce elita care conduce această înșelătorie și-a creat propria ecosferă subterană unică de stocare a dioxidului de carbon cu plante înfloritoare, apă pură și toți nutrienții necesari
pentru a continua ca și până acum, poate chiar mai bine? Dacă psihopații formează majoritatea cabalei care conduce această planetă, și aceasta pare probabil, atunci anunțul că Marea Resetare, noua afacere verde, a adoptat net zero până în 2050 are o anumită logică. Pentru că, pentru un psihopat, oamenii sensibili sunt ființe stranii și ireale, emoțiile și sentimentele lor fiind de neînțeles și străine. Prin urmare, privit din perspectiva psihopatului, printre primele demersuri care ar fi necesar să fie făcute pentru a salva planeta, ar fi găsirea unui motiv bun pentru a scăpa de agentul cauzal antropogen, uman, care se află în spatele distrugerii planetei, nu-i așa? Dar, între timp, domnul Schwab și echipa sa aspirantă de slugi vor ca noi să fim fericiți și, prin urmare, au găsit util să ne ia toată proprietatea privată și bogăția și să le păstreze pentru ei, odată ce procesul de depopulare este suficient de avansat și cu condiția să nu existe rezistență sau foarte mică la manevra lor. Fericirea noastră se va datora, bineînțeles, faptului că Herr Schwab și principalul său consilier Noah Yuval Harari au studiat Biblia și au luat act de cuvintele lui Isus Hristos. Este mai ușor pentru o cămilă să treacă prin urechea unui ac decât pentru un om bogat să intre în împărăția cerurilor. Așadar, ei vor avea amabilitatea de a face treaba cu înlăturarea bogățiilor pentru noi, eliberându-ne de averea noastră privată și, prin urmare, eliberându-ne de legăturile materiale care ne împiedică să atingem o stare de conștiință superioară. Se poate vedea din atitudinea condescendentă a unchiului Klaus față de dictatorii pe care i-a ales cu mâna lui că este mândru de faptul că a găsit o modalitate atât de convenabilă de a deschide porțile raiului pentru omenire și, astfel, de a salva în același timp lumea de încălzirea globală. Prinderea a doi iepuri dintr-o lovitură este performanța dorită de acest psihopat fără suflet. Atingerea net zero vor să o facă cu zâmbetul pe buze. La urma urmei, să-i faci pe oameni să creadă că pentru a salva lumea este necesar mai întâi să renunțe la dieta lor obișnuită și să mestece, în schimb, copane de pui crescute și prelucrate în laboratoare de înaltă performanță, garnisite cu un strop de cadavre de insecte măcinate și o garnitură specială de roșii modificate genetic, crescute în sistem hidroponic, s-ar putea să nu fie ușor. Așa că un zâmbet mare în stil american ar fi nevoie să fie de ajuns. Cu toate acestea, o încruntare ar putea fi necesară pentru a transmite seriozitatea faptului că, dacă vacilor li se permite să facă parte în continuare din regnul animalelor de fermă, supraviețuirea lor va depinde de purtarea unor măști în stil COVID, de captare a metanului, care au primit recent un premiu special de mediu de la regele Charles al III-lea pentru contribuția lor la încetinirea încălzirii globale. Însă, un zâmbet ar putea fi din nou necesar pentru a transmite faptul că fermierii care îngrijesc câmpurile vor fi înlocuiți de armate de roboți, lăsând elementul uman să fie îngrijit de orașe inteligente echipate cu 5-6G, locuri în care fiecare nevoie va fi satisfăcută de o rețea electromagnetică digitală, cunoscută sub numele de Internetul Lucrurilor, care vede totul și face totul. O versiune încărcată electromagnetic a unui Big Brother care va monitoriza activitățile umane non-stop și care, fără îndoială, va administra un șoc puternic oricui va ieși din rând. Toate acestea, înțelegeți, sunt doar un precursor pentru noi nepsihopații care vom fi preschimbați în cyborgi cu chipuri și clonați, cunoscuți sub numele de transumani. A convinge în ceea ce privește acest aspect s-ar putea să nu fie atât de dificil, deoarece sloganul de prezentare va fi "Lăsați-ne să gândim în locul vostru". Și din moment ce o proporție destul de semnificativă a omenirii pare în mare măsură incapabilă să gândească, ar putea fi destul de ușor de vândut confortul suplimentar de a lăsa o parte din tehnologie să preia ceea ce a mai rămas din sarcina greoaie a cuiva de a-și activa celulele cerebrale. Până în 2050, acești transumani
vor fi necesari ca servitori în palatele subterane ale psihopaților. Psihopații au golit planeta de oxigen și au omorât deja un mare procent din oameni prin intermediul unor vaccinuri concepute ca arme și a unei pleiade de boli special concepute în laborator. Concluzie. Mă tem că nu este o poveste frumoasă de spus, dar poate cineva să-mi spună categoric că am înțeles greșit, că nu este obiectivul visului cabalei satanice care ne conduce din umbră de a avea o planetă sterilizată clinic și purificată până în 2050, în ceea ce reprezintă un fel de eugenie a omului și a naturii? Aceasta este imaginea pe care Net Zero intenționează să o evoce pentru a ne incita suficient de mult să renunțăm la viețile noastre în favoarea a orice se presupune că reprezintă Ground Zero 2.0. Sunt demoni aflați în libertate. Aceștia se hrănesc cu haos și frică. Ei amestecă gazele cu efect de seră, metanul, carbonul și orice alte elemente ale naturii pe care le pot prezenta ca un factor care grăbește sosirea Armagedonului. Este un fel de joc în care, în orice moment, oricare dintre factori poate fi indicat ca fiind agentul malefic al distrugerii planetare. Ei se bucură cel mai mult de subminarea traiectoriei vieții umane pentru a deveni contrariul a ceea ce intenționează evoluția. Le place să denatureze limbajul și sensul cuvintelor, astfel încât să creeze o versiune deformată a realității. Așadar, Net Zero este o agendă diabolică vândută drept soluție salvatoare. Dar, odată ce știm aceasta, am trecut deja de jumătatea drumului spre a o învinge. Conștientizarea este primul pas crucial al eliberării noastre colective. Dacă o facem cum trebuie, nimic din tot ce doresc ei să implementeze nu se va realiza și toate planurile lor pe următoarele 2 decenii se vor prăbuși înainte să fie finalizate. După cum am spus, în nenumeratele documentare de până acum, totul depinde de cât de repede reușim să conștientizăm și cum ne vom adapta la următoarele provocări, bătălii, lansate de aceste forțe oculte împotriva noastră. Nu va fi ușor. Lupta va fi pe toate planurile și foarte dură. Vor implementa foarte multe legi prin care vor încerca să ne limiteze mai tot, în așa fel să nu putem să ne opunem în niciun fel. Deci, trebuie să ne înarmăm cu răbdare și mult curaj. Dragii mei, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!